M-am gândit astăzi că ar fi momentul să vorbim și despre urgențele în oftalmologia veterinară. Trebuie să fim pregătiți pentru acest tip de urgență oftalmologică, pentru că, în general, pacienții care trec printr-un traumatism rutier, prin traumatism prin cădere de la înălțime sau pur și simplu aceste interacțiuni sociale între câini sau câine și pisică se soldează și cu urgențe oftalmologice. În ceea ce privește urgența oftalmologică, întotdeauna proprietarul în anamneză folosește un după. Există întotdeauna un după. Câinele meu a fost lovit de mașină și după ochiul a sărit din orbită. Câinii mei se jucau foarte frumos în parc și după această joacă mai agresivă a închis ochiul. Pisicile s-au necăjit, s-au agitat, au devenit agresive și după o luptă una din ele a închis ochiul. Sau varianta aceasta, am mers cu cățelul meu sau cu pisica mea la tuns și după această vizită la cosmetică au închis ochiul. Este foarte important și varianta de anamneză. Cățelul meu, pisica mea, de vreo 2-3 zile nu este în apele sale și nu prea mănâncă și am observat că de ieri nu mai vede. Și orbirea bruscă este tot o urgență și trebuie să știm să abordăm această urgență oftalmologică legată de orbirea bruscă, de fapt de decolarea retiniană în principiu. Ca urgență în oftalmologie pot să spun durerea oculară, însoțită practic de blefarospasme, epiforă și mioză. Testul cu fluorescenă pozitiv înseamnă o urgență. Este o urgență legată de o leziune corneană. Pierderea de umoare apoasă și am abordat aceste plăci corneene penetrante, sunt clar urgență. O presiune intraoculară crescută, iarăși este o urgență oftalmologică, dar din păcate nu avem norocul să surprindem glaucomul acut. Orbirea bruscă, după cum am spus, este și ea o urgență oftalmologică. Există o listă lungă de urgențe oftalmologice. Unele dintre acestea, cum este ulcerul cornean melting, l-am abordat deja. Vom vorbi astăzi, vom puncta lucruri mai simple și, într-adevăr, urgențele pe care le poate diagnostica și pe care le poate trata fiecare dintre noi. Un traumatism contundent al globului ocular, vorbim despre luxația și avulsia de glob ocular, plăgile palpebrale care impresionează prin hemoragia abundentă, despre corpii străini am vorbit de nenumărate ori, despre plăgile cornene penetrante de asemenea, glaucomul acut ar fi minunat să-l putem surprinde și decolarea retiniană care și ea este o urgență. Cel mai frecvent, în schimb, traumatismul ocular este cel care impresionează. Impresionează, dar, din păcate, este de foarte multe ori cea mai mică problemă a pacientului nostru. Chiar dacă acest ochi luxat sau avulsia de glob ocular, plăgile mușcate din regiunea perioculară, vorbesc de plăgile palpebrale mușcate, agățate, care reprezintă o hemoragie abundentă și cu ochiul acela luxat, poate că reprezintă într-adevăr ceea ce impresionează, dar cu siguranță la un pacient care trece printr-un traumatism rutier sau o interacțiune din asta socială, câine mic, câine mare, pisică și un câine de talie mare, sigur există și o altă problemă majoră care pune în pericol viața pacientului și puneți pe listă, în primul rând, traumatismele craniene. Bineînțeles că important de menționat contuzia pulmonară, pneumotoraxul, hemotoraxul și toate fracturile care se pot întâlni la acești pacienți politraumatizați. Un traumatism contundent al globului ocular, într-adevăr, impresionează. Aici nu prea am eu multe de făcut, pentru că dacă aș stabili diagnosticul, clar, aș spune despre globul ocular drept, hemoftalmie, decolare retiniană pe care o stabilesc clar prin ecografia oculară și un hematom conjunctival. Poate reușesc să efectuez o tarsografie, poate aplic capse chirurgicale și aștept, pentru că după aceste tipuri de traumatisme ale globului ocular, fără să se producă avulsia sau luxația, ochiul poate să aibă un diametru normal, nu va fi vizual, dar poate evolua foarte frecvent ftizia secundară acestui traumatism sever,
Tizia de glob ocular, care secundar este însoțită de entropionul total și trebuie probabil să efectueze nuclearea de glob ocular. Avulsia de glob ocular, da, se vede, o diagnostică oricine, dar uitați-vă cu atenție și la altceva. Cum am spus, contuzia pulmonară, fracturile de mandibulă, pneumotoraxul, hemotoraxul, sunt foarte multe alte lucruri de făcut. Concluzia este că chiar dacă această avulsie de glob ocular impresionează, trebuie întâi să stabilizăm pacientul. Cum este cazul acestuia? Un traumatism rutier sever, cu traumatism cranian, cu o avulsie de glob ocular drept, cu o decolare retiniană la globul ocular stâng, cu o fractură de mandibulă, este practic o pisică care a avut norocul să supraviețuiască. Cred că în momentul ăsta, cu o tranquilizare foarte ușoară, reușesc să efectuez îndepărtarea acestui glob ocular care prezintă avulsie. Este ușor de efectuat pentru că globul ocular respectiv mai este menținut în poziția aceasta numai de conjunctivă. Așa că va trebui să secționez conjunctiva la acest nivel și să mă mai gândesc. Nu pierd vremea să fac o enucleere, să îndepărtez și țesuturile din orbită. Eu trebuie să îndepărtez numai acest glob ocular, urmând să efectuez ablația formațiunilor restante din orbită în timpul 2. Același pacient, după 2 luni de la traumatism, avem opțiuni nenumărate. Pot să efectuez o ablație a formațiunilor restante din orbită, dar este foarte important. Dacă celălalt ochi ar fi fost vizual, această ablație a formațiunilor de la nivelul orbitei drepte trebuie să se efectueze cu mare atenție, să nu orbesc congenerul. Nu este cazul acestui pacient, după cum am spus, decolarea retiniană era prezentă și la ochiul stâng după acest traumatism. E un mare noroc că acest pacient a supraviețuit traumatismul. Același lucru, un pacient care este stabil, dar care prezintă o avulsie de glob ocular după o mușcătură în regiunea perioculară, cu o avulsie de glob ocular, îl pregătesc clar pentru intervenția chirurgicală atâta timp cât nu prezintă alte traumatisme, alte complicații secundare. Acesta este Burito, un pacient superb, de o cumințenie rară, cu care am ajuns în sala de operație. Enuclearea de glob ocular este ușor de efectuat, dar de fiecare dată acești pacienți care vin la noi cu avulsie de glob ocular ne impresionează și mai culegem niște informații, de exemplu, ca și localizarea leziunilor. Este o avulsie de glob ocular, dar efectiv cu deșirarea sclerei. Este foarte frumos cazul ăsta. Cuprinde cu ochii minții încă o variantă de leziune. Acest glob ocular n-avea absolut nicio șansă. Enuclearea se efectuează cu tarsorafia, cu blefarorafia, scuzați-mă, definitivă. Plăgile palpebrale sunt și ele urgențe, impresionează prin hemoragie. Impresionează prin hemoragie, uneori ai norocul să fie numai o plagă palpebrală, plaga aproape a 3-a, înțepată, mușcată și, bineînțeles, hematomul impresionează, dar uneori ai în clinică pacientul acesta care prezintă o hemoragie tot după o plagă mușcată, dar la examenul clinic vei observa deformarea cavității, deformarea regiunii perioculare și epistaxisul. Sunt, de fapt, în fața unui alt tip de pacient. Un pacient care, după un traumatism, o plagă mușcată în regiunea perioculară, începe să sângereze, prezintă hemoragie și proprietarul vrea să rezolve problema chiar atunci, să oprește hemoragia. De fapt, aici ne confruntăm cu totul și cu totul cu alt speță, cum ar spune, de exemplu, un avocat. Este vorba despre formațiuni tumorale, care, într-adevăr, la traumatisme minime sângerează. Plăgile palpebrale sunt foarte simplu de rezolvat.
se vivifiază marginile plăgii, fac această abordare chirurgicală, sutura cu fir de nylon 4.0, trebuie să fac afrontarea marginii libere a pleoapei și să am grijă cumva ca după această reconstrucție de pleoapă să nu produc ectropion sau chiar entropion. Imediat după chirurgie și, bineînțeles, la 14 zile când se îndepărtează firele de sutură. Este ușor să faci o reconstrucție de pleoapă, ceea ce trebuie să respecti întotdeauna, pregătiți câmpul operator mult mai bine decât l-am pregătit noi aici. Dezinfecția, toaletarea este foarte importantă înaintea intervenției chirurgicale și, de asemenea, foarte importantă după ce efectuați dumneavoastră intervenția chirurgicală, proprietarul să poată îngriji foarte frumos plaga asta suturată. V-am spus, poate să apară o plagă mușcată după o hemoragie după o plagă mușcată, dar aici sigur îmi trebuie o radiografie. Îmi trebuie o radiografie pentru că sunt în fața pacientului cu o formațiune tumorală la nivel osos, care într-adevăr sângerează. Corpii străini sunt frecvenți. Am vorbit de corpi străini oriunde, în fundul de sac, în orbită, la nivelul cornei. Încă o dată punctez. Leziunea secundară este întotdeauna la nivelul cornei, indiferent în ce cadran, dar acest corp străin care este însoțit de o secreție conjunctivală extraordinar de abundentă se confundă frecvent cu conjunctivita. Dar am tot punctat asta, conjunctivita nu poate fi unilaterală, este numai de corp străin și am terminat discuția. Oriunde ar fi localizată această aristă, oriunde ar fi localizat corpul străin, durerea este exagerată și mai ales durerea la palparea pleoapelor. Și în funcție de localizarea corpului străin în fundurile de sac, bineînțeles că voi avea un test cu fluoresceină la nivelul corneei. Mai există, iarăși, pacientul venit în urgență cu un epistaxis și proprietarul spune că nu prea mănâncă bine. Dacă există un epistaxis și nu prea mănâncă bine, ar trebui să efectuez o radiografie de cap și nu de puține ori avem surpriza ca la radiografia de craniu să fiu în fața unei plăgi împușcate. Nu trebuie să ne gândim că am putea cândva, vreodată, să îndepărtăm aceste alice de la nivelul masivului facial la o pisică de genul ăsta. De asemenea, există corpii străini intraoculari, alicele de obicei, lacrinii de vânătoare. Se întâmplă frecvent, pacientul vine cu o durere îngrozitoare oculară, cu hemoftalmie, cu decolare retiniană, orbire, pierderea vederii. Ce se întâmplă după această plagă împușcată la care globul ocular reține alica? Este atât de important traumatismul că pacientul acesta nu va mai vedea niciodată, este clar, și frecvent se produce ftizia de glob ocular. Aici poți să efectuezi enuclearea de glob ocular astăzi, dar poți să mai ai un pic de răbdare și să înțelegi ce dorește și proprietarul, pentru că poate să evolueze cu orice, poate să evolueze frecvent cu ftizie de glob ocular, dar poți avea și un traumatism, poți avea după acest traumatism ocular și un glaucom secundar. Este de cântărit. Despre plăgile cornene penetrante cu pupilă normală și cu pierdere de umoare apoasă, atâta timp cât presiunea intraoculară este în limite normale, dar plaga corneană penetrantă, da, este destul de bine reprezentată, poate că cea mai bună variantă la acest pacient este efectuarea tarsorafiei. O sutură de cornee aici, atâta timp cât nu ai îndemânarea și nu ai firele de sutură adecvate și fără nicio supărare, să ai mâna formată pentru o sutură de cornee, cred că cea mai bună variantă, cea mai bună opțiune pentru acest pacient este să administrezi midriatic și să efectuezi un flap de pleoapă a treia și nu uitați niciodată antibioticul sistemic.
dintre toate intervențiile chirurgicale în oftalmologia veterinară, tarsorafia sau acest flap de pleoapă a treia este cel mai eficient pansament anatomic care mă ajută în dezastre corneene. Nu este același caz care se pretează pentru o simplă tarsorafie. O plagă corneană penetrantă cu o presiune intraoculară de 3, când pierde omoarea apoasă acest pacient, când edemul de cornee este exagerat și când durerea este de asemenea bine reprezentată, aici trebuie să ne gândim deja la o chirurgie de cornee, la un flap corneoconjunctival. Nu mai pot efectua numai tarsorafia. Și iarăși, este important, dacă totuși nu reușesc să fac un flap corneoconjunctival, efectuați așa, pe repede înainte, cum se spune, o tarsorafie, dar peste o săptămână, peste 2 zile, peste 3 zile, la un interval redus de timp după această tarsorafie, efectuați o ecografie oculară. Dacă globul ocular are diametru de 1,3, 1,4, 1,5, nu s-a întâmplat nimic la nivelul corneei, trimiteți pacientul mai departe pentru o chirurgie de cornee adecvată, cum vă spuneam, un flap corneoconjunctival. O sutură de cornee nu este la îndemâna oricui, o sutură de cornee, după cum v-am spus, înseamnă o experiență și anumită înclinație pentru acest tip de intervenție chirurgicală. Plaga corneană penetrantă cu hipemă, cu presiune scăzută, cu pierdere de omoare apoasă, ai o singură variantă, flapul corneoconjunctival. În astfel de cazuri de plagă corneană penetrantă cu pierdere de omoare apoasă, nu o să meargă niciodată chirurgia prin aplicarea lentilei de contact Vetshield cu tarsorafie. Nu merge aici, trebuie să faci un flap corneoconjunctival. Vă spuneam că nu suntem atât de norocoși să surprindem această urgență, glaucomul acut. Indiferent că vorbesc despre glaucomul acut la rasele cu predispoziție sau despre un glaucom acut secundar luxației de cristalin. De obicei, se confundă urmarea durerii cu orice. Și de obicei, cele mai frecvente greșeli pe care le facem, doare, da, are blefarospasm, da, pupila e mare sau normală, nu am prea fost atent la detaliul ăsta, nu am în clinică un tonometru și administrez un antibiotic cu antiinflamator Colir. Încercați să vedeți cât de mare este durerea, cât de opacizată este cornea aceea. Și de foarte multe ori am spus același lucru. Chiar dacă nu ai un tonometru în clinică și suspicionezi un glaucom, mai bine îi dai un hipotensor decât un antiinflamator. După care trimiți pacientul unui coleg care are în clinică tonometru. Simplu. Astea sunt niște cazuri absolut superbe. Ăsta este într-adevăr un glaucom acut, surprins, cu un edem grozav de cornee, cu o midriază grozavă. Dar de ce am fost aici norocoși? Pentru că a fost bilateral, da? Dacă ar fi fost unilateral, același lucru se întâmpla. Îl tratam cu lacrimi, cu un pic de antiinflamator. Mi-aș dori pentru toți dintre dumneavoastră să aveți puterea financiară să cumpărați un tonometru. Este cel care te ajută. Este cel care te ajută în ochiul dureros, care poate fi dureros ca urmare a presiunii intraoculare crescute, cum este glaucomul, dar în același timp dureros ca urmare a presiunii intraoculare scăzute, cum este uveita. Tonometria. Indiferent ce tonometru vă gândiți să cumpărați, este minunat. Tonometrul mă face un medic perfect și știu să fac tratamentul corect în momentul în care mă întâlnesc, cum este și cazul acestui cățel cu un glaucom acut. Încă pupila reacționa, încă acest pacient se descurca, dar prezenta o durere îngrozitoare. Când nu am un tonometru în clinică, atenție la rasele cu predispoziție, husky, bulldog, bassetul, vin cu un ochi dureros, cu o cornee blurată, începeți tratamentul cu hipotensor, chiar dacă
nu aveți în clinică tonometru. V-am spus, nu face rău un hipotensor pe un ochi sănătos. În general am 3 opțiuni în cazul glaucoamelor acute: colirele cu hipotensoare sau când nu merge nimic, și de obicei sunt refractare glaucoamele la tratament, protezarea intrasclerală și enuclearea de glob ocular, dar nu o faceți în prima etapă. Aveți speranța că poate veți menține acel glob ocular cu o presiune scăzută, cu o presiune normală, și pot să ajut cu un supliment retinian pacientul respectiv la care a debutat glaucomul. Decolarea retiniană este foarte ușor de examinat dacă vei avea curiozitatea să examinezi fiecare pacient care îți intră în clinică pentru orice altceva, pentru deparazitare, vaccinare, ca să poți înțelege, pe de o parte, structura normală a fundului de ochi, să poți înțelege edemul retinian și, de asemenea, o decolare retiniană, poate la debut. O decolare seroasă ar fi minunat să o puteți înțelege, pentru că cu tratament reușești să redai vederea pacientului tău. Un fund de ochi normal îl știe toată lumea cum arată: un tapetum lucidum, un tapetum nigrum, papila nervului optic și vasele sanguine. Bineînțeles că o decolare retiniană o pot surprinde foarte ușor și o pot diagnostica ușor, pentru că toată acea retină ajunge în pupilă. Pacientul meu nu vede, pacientul meu este un pacient apatic, și chiar dacă este un pacient felin sau un pacient canin, acesta va rămâne, nu va mai vedea, va fi un pacient orb, dar eu trebuie să ajung la un diagnostic foarte clar, un diagnostic etiologic. Ce a determinat decolarea retiniană? Și nu de puține ori avem în clinică pacientul care trece prin babesioză, că tot este sezonul, trece prin babesioză, reușesc să-l salvez, nu moare. Uneori am șansa să-i fac transfuzie sau nu am șansa să-i fac transfuzie, sau poate era de transfuzie sau nu era de transfuzie. Aici lucrurile sunt destul de... putem discuta mult despre acest aspect, și la o săptămână după ce pacientul începe să mănânce, este bine mersi, apare decolarea retiniană. În general, decolarea retiniană după babesioză apare pe o anemie severă. Nici nu știu dacă trebuie să spun când să faceți transfuzia, de ce să faceți transfuzia. Dar de obicei proprietarul este foarte necăjit de această complicație. Complicația decolarea retiniană ca și complicație pe anemia severă după babesioză, că tot vorbeam despre ceea ce este acum la modă, cred că de vreo 2 zile numai pacienți cu babesioză vin în spitalul facultății, trebuie să o spunem proprietarului și să fim foarte atenți la valoarea hematocritului și hemoglobinei. O decolare retiniană poate să fie brutală, cum este cazul acesta, sau cu hemoragii, și iarăși este important. Dacă un ochi încă arată bine și celălalt prezintă hemoragii punctiforme sau hemoragii de dimensiuni mai mari, eu trebuie neapărat ca pacientul acesta felin să-l trimit pentru un consult cardiologic. Poate că am șansa să salvez un ochi, poate că am șansa să salvez 2 ochi, nu pot să știi niciodată. Dar dacă nu mă voi gândi că această decolare retiniană poate să fie secundară hipertensiunii arteriale la pisică, pierd ochii respectiv și mai ales pot să pierd pacientul. Nici nu știu cum să facem noi această medicină preventivă. Nici nu știu cum ar trebui să abordăm pacientul care intră în clinică pentru o deparazitare și o vaccinare. Cred că ar trebui să ne facem niște tabele așa de patologii asociate vârstei. Și după 7 ani, toate pisicile ar trebui la un consult de rutină, legat sau nu de vaccinare, să măsori și tensiunea arterială. Este foarte important. Nu vorbesc de acest screening hematologic, biochimic, care ar trebui făcut tuturor pacienților noștri. Cred că aici suntem deficitari în tot ceea ce înseamnă medicina veterinară preventivă.
ori ne confruntăm numai cu dosare X și cu patologii foarte grave, ori facem repede o deparazitare, o vaccinare, facem niște analize, ne uităm pe analize, totul este minunat și nemaipomenit. Dacă ne gândim și la o ecografie abdominală, o facem și pe aceea. Cred că ar trebui dezvoltată această ramură a medicinii veterinare care nu ne-ar mai aduce în fața acestor pacienți cu patologii asociate. Decolarea retiniană, după cum vă spuneam, o poți recunoaște de la o poștă, iar pacientul acesta, orb fiind, trebuie totuși să aibă un diagnostic al afecțiunii sistemice, cum este cazul hipertensiunii arteriale. Decolarea retiniană o confirm cu ușurință prin examen oftalmologic, dar și ecografic, este esențial. Sunt în fața unui proprietar care este foarte necăjit. Are un pacient orb dintr-o dată, va spune. Și îi se pare că este o urgență. Dintr-o dată este și cel de-al doilea ochi afectat. Îți va spune proprietarul că este trist, este apatic, nu mai mănâncă, nu se mai descurcă. Pacientul cu decolarea retiniană bilaterală ajunge la tine după ce nu mai este absolut nimic de făcut. Este importantă decolarea, într-adevăr, stabilesc diagnosticul cu ușurință, dar etiologia este importantă. Vorbesc despre hipertensiune arterială la pisică, vorbesc despre o boală renală, vorbesc despre hipertiroidism sau vorbesc despre toate aceste uveite sistemice, uveite care evoluează și cu decolarea retiniană din erlichioză, dirofilarioză și mai ales, după cum vă spuneam, această anemie secundară babesiozei care este acum este de sezon. După cum am spus, lista cu urgențele oftalmologice este extrem de lungă. Ceea ce trebuie, în schimb, să punctez la finalul prezentării. Chiar dacă impresionează ochiul când este vorba despre o avulsie de glob ocular sau luxație de glob ocular, stabilizați pacientul. Vedeți toată simptomatologia acestuia, respirația, orice altă fractură, traumatismul cranian important. În rest, toate celelalte, vorbesc despre plăgile penetrante la nivelul corneei, vorbesc despre plăgile palpebrale, despre tot ce înseamnă arsuri corneene chimice, corpii străini care îmi produc o leziune la nivelul corneei, acestea sunt stricte traumatice, la acel nivel, numai ochiul. Dar dacă vorbesc despre aceste traumatisme rutiere severe, traumatisme prin cădere de la înălțime sau interacțiuni sociale, altercații între câini de diferite talii sau între câine și pisică, trebuie să privesc în ansamblu pacientul meu și să nu uit niciodată că s-ar putea ca acea luxație și luxație sau avulsie de glob ocular va fi poate una din cele mai mici probleme pe care pacientul meu le are în momentul în care îți pătrunde în clinică. Așa că vă doresc să aveți încredere în dumneavoastră și să priviți aceste urgențe oftalmologice ca un întreg întotdeauna.